Dispoziție privind convocarea Consiliului Local Bucim în ședință ordinară. Primarul Comunei Bucim, județul Bacău. În conformitate cu prevederea articolului 133 alineat 1, articolul 134 alineat 1 litera A și articolul 199 alineat 1 litera B din ordonanța de urgență a Guvernului României, numărul 57/2019, din codul administrativ, dispune. Articolul 1. Se convocă Consiliul Local Bucim în ședință publică ordinară în data de 20 decembrie 2019, ore 10 la sediul Primăriei Comunei Bucim. Proiectul de ordine de zi este următor. 1. Proiectul de hotărâre privind stabilirea impozitelor și taxelor locale pentru anul 2020, inițiator primarul comunei. 2. Proiectul de hotărâre privind aprobarea planului anual actualizat de evoluție al taxei speciale de salubrizare, actualizat pentru proiectul Sistem Integrat de Management al Deșeurilor Solide în județul Bacău și cuantumul taxei speciale de salubrizare pentru utilizatorii casnici și non-casnici pentru anul 2020, inițiator primarul comunei. 3. Proiectul de hotărâre privind darea în folosință gratuită a unei suprafețe de teren necesară executării lucrării pentru obiectivul alimentare cu energie electrică, gospodărie de apă, distribuții comuna Bucim, județul Bacău, către CCDL Gaz Grid SA, inițiator primarul comunei. 4. Proiectul de hotărâre privind înființarea serviciilor voluntari pentru situații de urgență de tip V1 al comunei Bucim prin organizarea serviciului de categoria 1A, aprobarea organigramei și numărul de personal și a regulamentului de organizare și funcționare pentru acest serviciu, inițiator primarul comunei. 5. Proiectul de hotărâre privind aprobarea modificării statului de funcție și organigramei pentru aparatul de specialitate al primarului comunei Bucim, județul Bacău, inițiator primarul comunei. 6. Proiectul de hotărâre privind aprobarea modificării hotărârii Consiliului Local Bucim numărul 4 din 17.01.2019 referitoare la stabilirea cuantumului brut al salariilor de bază și a altor drepturi pentru funcțiile publice și funcțiile contractuale în aparatul de specialitate a primarului comunei Bucim, județul Bacău, inițiator primarul comunei. 7 diverse. Doamna președintă. Mulțumesc frumos. Pentru început, supunem la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Mulțumesc frumos. Supunem la vot procesul verbal din ședința anterioară. Cine este pentru? Mulțumesc frumos. Domnule primar, aveți cuvântul pentru a ne prezenta proiectul de hotărâre de la numărul 1. Referat de motivare la proiectul de hotărâre privind stabilirea impozitului și taxelor locale pentru anul 2020. Motivat de abrogarea legii numărul 215/2001 privind administrația publică locală și intrarea în vigoare a codului administrativ a apărut necesitatea introducerea a două noi taxe și anume taxă pentru legalizarea semnăturilor de înscrisuri prezentate de părți în vederea acordării beneficiilor de asistență socială și serviciul social în cuantum de 20 de lei pe înscris. Și taxa pentru legalizarea copiilor de înscrisuri reprezentate de părți, cu excepția înscrisurilor sunt semnătură privată în cuantum de 30 de lei pe copie. De asemenea, conform precizării din raportul de audit financiar numărul A26/960 din 29.07.2019 a Camerei de Conturi Bacău, a fost necesară modificarea actuală încadrării terenurilor intravilane în funcție de zonă, respectiv trecerea de la zona B, rangul 4 și 5, la zona A, rangul 4, pentru terenurile intravilane și din satul Bucim, și la zona A, rangul 5, pentru satul Răcăuți. Motivat de apariția unor modificări cu privire la eliberarea atestatelor de producători și a carnetului de comercializare, unde existau taxe corespunzătoare pentru eliberare și pentru viză a ambelor documente, am propus adaptarea la schimbările intervenite în sensul stabilirii taxe de eliberare a atestatului de producător, care se plătește o singură dată pentru cei 7 ani de valabilitate a atestatului, iar pentru carnetul de comercializare stabilirea atât a taxei de eliberare cât și a taxei de viză anuală a acestuia. Fac precizarea că totalul taxelor astfel stabilite nu depășește totalul taxelor stabilite pentru anii precedenți, astfel taxa pentru eliberarea atestatului de producător este de 62 de lei, taxa pentru eliberarea carnetului de comercializare este de 30 de lei, iar taxa pentru viza carnetului de comercializare este de 12 lei pe an. Pentru aplicarea cât mai ușoară a cuantumului impozitelor și taxelor locale pentru anul 2020, macheta cu toate impozitele și taxele locale a fost completată corespunzător, restul impozitelor și taxelor locale speciale rămânând aceleași, atât cum a fost, aprobate prin hotărârea Consiliului Local Bucim numărul 16 din 30 mai 2019. Având în vedere cele mai sus prezentate, vă propun să analizați și să aprobați proiectul de hotărâre privind stabilirea impozitelor și taxelor locale pentru anul 2020 în formă prezentată. Doamna președintă. Mulțumesc, domnule primar. Domnul Potar, aveți cuvântul. Da, mulțumesc, doamna președintă. Membrii comisiei au analizat și sunt de acord întru totul cu proiectul propus. Mulțumesc. Dacă sunt înscrieri,
rând. Supunem la vot. Cine este pentru? Mulțumesc frumos. Proiectul a fost votat. Domnule primar, aveți cuvântul pentru a ne prezenta proiectul de hotărâre de la numărul 2. Referat de motivare la proiectul hotărârii referitor la aprobarea planului anual de evoluție a taxei speciale de salubrizare actualizat pentru proiectul Sistem Integrat Management al deșeurilor solide în județul Bacău și a cuantumului taxei speciale de salubrizare pentru anul 2020. Doamne și domnilor consilieri, la baza proiectului de hotărâre a stat adresa Asociației de Dezvoltare Intercomunitară din Salubrizare Bacău, numărul 4360, din 10-12-2019, prin care mi se recomandă explicarea taxei de salubrizare aferentă anului 2020, conform celor prevăzute în planul anual de evoluție a taxei și tarifelor pe care ni l-a transmis în anexă, precum și aprobarea din hotărâre de Consiliul al taxei speciale de salubrizare pentru anul 2020, atât pentru utilizatorii casnici, cât și pentru utilizatorii non-casnici. Pornind de la aceste aspecte, am înțeles prezentul proiect de hotărâre prin care vin cu propunerea de aprobare a planului anual de evoluție a taxelor și a tarifelor așa cum ne-a fost comunicat, dar și cu propunerea de stabilire a taxei de salubrizare pentru anul 2020. Cu privire la acest ultim aspect, precizez că în anul trecut, prin hotărâre de consiliu pentru persoanele fizice, s-a aprobat o taxă de 6,82 lei persoană lună, din care 5 lei se achitat de persoană fizică și diferența de 1,82 lei am subvenționat-o de la bugetul local. Conform planului de evoluție actualizat pentru anul 2020, cuantumul taxei este de 7,54 lei persoană per lună, din care am propus ca 5 lei să plătească de contribuabile, iar diferența de 2,54 lei să fie subvenționată de la bugetul local. În ceea ce privește persoanele juridice agenției economice, conform hotărârii Consiliului Local numărul 10 din 28.03.2019, s-a aprobat plata taxei funcție de cantitatea de deșeuri colectate de la aceștia, stabilindu-se un plafon minim de pornire astfel 70 de lei la o cantitate minim de colectat între 0,1 m3 și 0,5 m3, urmând ca ceea ce depășește această cantitate minimală să fie taxată corespunzător. Am propus ca și pentru anul 2020 această taxă să rămână la fel. Față de cele mai sus menționate, consider proiectul de hotărâre privind aprobarea planului anual de evoluție a taxei speciale de salubrizare actualizat pentru proiectul Sistem Integrat de Management al Deșeurilor Solide în județul Bacău și a cuantumului taxei speciale de salubrizare pentru anul 2020, trebuie supus spre analiză și aprobat de către dumneavoastră. Sper ca în urma dezbaterii să fie aprobare. Doamna președintă. Mulțumesc frumos, domnule primar, domnul primar. Mulțumesc, doamna președintă. Membrii comisiei au constatat că sunt de acord cu proiectul propus. Mulțumesc. Dacă sunt înscrieri, vă rog. Nu. Supunem la vot. Cine este pentru? Mulțumesc frumos. Domnule primar, aveți cuvântul pentru a ne prezenta proiectul de hotărâre numărul 3. Referatul de motivare la proiectul de hotărâre referitor la darea în folosință gratuită a unei suprafețe de teren aferentă lucrărilor pentru obiectivul alimentare cu energie electrică, gospodăriei de apă, distribuție comună a Bucim, județul Bacău, către SCD Gaz Vidiesa. Doamne și domnule consilieri, având în vedere solicitarea numărul 1103 din 5-12-2019 transmisă de SCD Norsonic SRL, prestator de servicii pentru SCD de gaz BDSA, prin care mi s-a solicitat adoptarea unei hotărâri din Consiliu pentru executarea lucrărilor de la obiectivul alimentare cu energie electrică, gospodării de apă, distribuție comună a Bucim, județul Bacău, către SCD de gaz BDSA. De teren aparținând domeniului public al Comunei Bucim, am inițiat prezentul proiect de hotărâre în care am propus aprobarea dării în folosință a suprafeței totale de 13 metri teren, metri pătrați, teren de durată extensii construcțiilor. Motivația solicitării din partea reprezentantului de gaz Gritz S.A. este obținerea autorizației de construire pentru executarea unei astfel de lucrări. A fost eliberat certificatul de urbanism numărul 10 din 2008-2019 cu avizul Consiliului Județean Bacău, în care s-a specificat condiția de obținere a avizului administratorului domeniului public în zona care se execută lucrarea. Acest aviz constă în adoptarea de către Consiliul Local Bucim a unui hotărâre de dare în folosință gratuită de perioada extinției construcțiilor, întrucât zona în care urmează a fi amplasate fundațiile stâlpilor proiectați face parte din domeniul public al Comunei Bucim. De total, suprafața necesară pentru realizarea acestor lucrări este de 13 metri pătrați și este individualizată în plan și anexă la certificatul de urbanism și la proiectul de hotărâre. În final, aș dori să mai precizez că acest obiectiv privește și este în interesul direct al comunei noastre, deoarece această alimentare cu energie electrică se face la gospodăria de apă și distribuția rezervă 300 metri cubi pentru investiția de bază în înființarea alimentare cu apă în comuna Bucim. Având în vedere argumentele expuse, propun aprobarea proiectului de hotărâre așa cum a fost prezentat. Doamnă președintă. Mulțumesc frumos, domnule primar. Doamna Moldoveanu, aveți cuvântul. Mulțumesc, doamna președintă. Fiind și acesta un proiect important pentru comună, membrii comisiei în urma studierii acestui proiect au fost
de acord și au aprobat proiectul inițiat de către domnul primar. Mulțumesc. Dacă sunt în scriere, vă rog, pe lângă acest subiect. Nu. Supunem la vot. Cine este pentru? Mulțumesc. Domnule primar, vă rog să ne prezentați proiectul de hotărâre de la numărul 4. Referat de motivare la proiectul de hotărâre privind aprobarea înființării organigramei și numărului de personal și a regulamentului de organizare și funcționare pentru serviciul voluntar pentru situație de urgență de tip V1 prin organizarea serviciilor de categoria 1A al Comunei Buci în județul Bacău. Doamne și domnule consilier, motivat de aprobarea altor criterii de performanță privind constituirea și încadrarea și dotarea serviciilor voluntare și a serviciilor privatei, precum și pentru situația de urgență, conform ordinului Ministrului Afacerilor Interne numărul 75 din 2706-2019, am inițiat prezentul proiect de hotărâre prin care am venit cu propunerea de reorganizare a actualului serviciu de voluntar pentru situații de urgență din serviciu de tip 1A în serviciu de tip V1. În concret, această reorganizare vizează desființarea unor echipe ale vechiului serviciu și funcționarea a două structuri în cadrul serviciului formate din compartimentul pentru prevenire, în structura căruia regăsim 4 persoane, și formația din intervenție, în structura care regăsim 2 echipe de specializate, echipe specializate pentru stingerea incendiului, 4 persoane, și pentru avertizarea, alarmare, căutare, deblocare, salvare, 4 persoane. Iar total, noul serviciu cuprinde 14 persoane, din care am un șef serviciu și 13 voluntari. Tot prin conținutul acestui proiect de hotărâre s-a propus crearea aprobare regulamentul de organizare și funcționare, care cuprinde un număr de 4 capitole, structurate după cum urmează. 1. În capitolul 1 a fost cuprinse informații cu privire la modalitatea de constituire a serviciului voluntar pentru situații de urgență, prezentarea suficientă a activității în funcție de tipul de risc și relația serviciului cu alte instituții și operatori de servicii. În capitolul 2 sunt precizate informații cu privire la organizarea serviciilor voluntare, începând cu conducerea și atribuții generale, precum și cele specifice pentru categorii de structuri. Capitolul 3 face referire la atribuțiile personale care intră în componența serviciului voluntar. În capitolul 4 sunt cuprinse norme ce privesc sănătatea și securitatea în muncă, pregătirea personalului, echipamentul de protecție, norma de dotare a serviciului și modul de realizare a intervenției. Având în vedere expunerea făcută, solicit să analizați și să aprobați proiectul de hotărâre prezentat. Mulțumesc, domnule primar. Doamna Mădugan, mulțumesc. Membrii Comisiei Juridice au analizat proiectul și au fost de acord cu pentru propunerea proiectului inițial de către domnul primar. Mulțumesc. Dacă sunt în scrie, supunem la vot acest proiect. Cine este pentru? Mulțumesc. Domnule primar, vă rog să ne expuneți proiectul de hotărâre de la numărul 5. Referat de motivare la proiectul de hotărâre privind aprobarea modificării organigramei și statului de funcție pentru aparatul de specialitate al primarului Comunei Buciu. Doamne și domnule consiliere, motivat de definitivarea procedurii de concurs pentru ocuparea funcției contractuale de execuție vacantă de consilierul 1, contul în care am inițiat proiectul de hotărâre prezentat, prin care am propus ca în anexa 1, la poziția numărul 11, unde figurează postul vacant de consilierul 1, să se înscrie numele și prenumele persoanei care a fost declarată admisă la concurs organizat în perioada 2-4 decembrie 2019. Temeiul legal al inițierii este de prevedere articolul 173 din legea 53/2003, codul muncii legate cu modificări și completări ulterioare, prevederile articolului 11, articolul 36, alineatul 3 din legea cadru, privind salarizarea personalului plătit din fonduri publice, precum și ale articolului 129, alineatul 1, alineatul 2, litera A, și alineatul 3, litera C, articolul 139 și articolul 196, alineatul 1, litera A, din ordonanța de urgență numărul 57/2019, privind codul administrativ. Având în vedere necesitatea armonizării modificării impuse de încadrare noii persoane angajate, propun aprobarea proiectului de hotărâre în formă prezentată. Mulțumesc. Dacă sunt înscrieri, vă rog, spunem la vot cine este pentru. Mulțumesc frumos. Domnule primar, aveți cuvântul pentru a ne prezenta proiectul de hotărâre de la numărul 6. Referat de motivare la proiectul de hotărâre privind aprobarea modificării hotărârii Consiliului Local Buciu numărul 4 din 17/01/2019, referitoare la stabilirea cuantumului brut al salariului de bază pentru funcțiile publice și funcțiile contractuale din aparatul de specialitate al primarului Comunei Buciu. Doamne și domnule consilieri,
Ca urmare a unor modificări ce au sunit în statutul de funcție pe care tocmai l-ați aprobat, precum și pentru a suplini cu personal postul agentului agricol care se află în concediu perinatal, până în momentul în care se va dispune suspendarea raportului de muncă pentru concediu în prizire copil, a fost necesar să organizăm concursul pentru ocuparea funcției contractuale, vacantă de consilier gradul 1, iar în urma acestui concurs postul a fost ocupat de doamna Ieremia Simina, care are o vechime în muncă mai mare de 20 de ani, stabilindu-se gradația de 5. Acest post de consilier 1 are ca obiect principal de activitate analiza documentațiilor de fond funciar, presupune activitate de concepție precum și înlocuitor de drept al agentului agricol și tocmai de aceea importanța este sporită comparativ cu alt post similar existent în statul de funcție. Față de această situație și în conformitate cu prevederile articolului 11 din legea numărul 153/2017 privind salarizarea personalului plătit din fonduri publice, am venit cu propunerea de stabilire a cuantumului salariului de bază precum și funcția contractuală de consilier 1 și armonizarea situației înscrisă în actuala hotărâre cu situația de fapt existentă de la 28.11.2019. Astfel, la numărul curent 1, în tabelul cu salariul de bază brute pentru funcția contractuală, am propus a se face următoarele înscriere. Se va înscrie în coloana 2, funcția contractuală, încă o funcție de consilier la 1 și gradația 5. În coloana 3, coeficientul se va înscrie 1,7, în coloana 4, salariul de bază brut se va înscrie 4.332 de lei. Acestea sunt argumentele care stau la baza modificării hotărârii Consiliului Local numărul 4/2019 și vă rog să aprobați proiectul de hotărâre în formă prezentată. Doamna președintă. Mulțumesc. Membrii comisiei sunt de acord cu proiectul propus. Mulțumesc. Dacă sunt înscrieri, vă rog. Spunem la vot. Cine este pentru? Mulțumesc frumos. Diverse, dacă sunt probleme. Domnul Matei, și aveți cuvântul. Mulțumesc, doamna președinte. Domnul Pier, domnul primar, doamna secretară, domnul viceprimar, care fiecare dată mi-a rezervat câteva cuvinte pentru acest sfârșit de an. Dacă aș fi să mă pronunț pentru desfășurarea ședințelor, este un lucru mulțumitor, pentru că toate ședințele din acest an s-a desfășurat sub o formă de înțelegere. Asta înseamnă că suntem o echipă bună, indiferent de culoarea politică prin care o avem. Asta demonstrează că suntem pentru om. O a doua problemă prin care vreau să spun, așa după cum știți, mă ocup voluntar de cimitirul de la Conț, de la Biserica Conț. În acest an am fost ajutat de domnul primar, de domnul viceprimar, la solicitările prin care au fost făcute. Chiar în luna decembrie, acum am avut făcut în cimitir un depozit de pământ prin care s-a făcut un mormânt și nu puteam să reușesc să-l mai scot. Domnul primar, la solicitare, deci m-a ajutat. Exact în ziua când am luat acest pământ, de acolo am avut un incident. A murit cineva, chiar acolo era mormântul. Doamna Corneanu, fiind de față, a fost la această mormântare, așa, prin care a fost o problemă, prin care a fost rezolvată. Deci asta înseamnă că trebuie să luăm măsuri de fiecare dată înainte de a se întâmpla acest incident. O altă problemă, vreau să mulțumesc echipii televiziunii în acest an prin care ne-a sprijinit și ne-am înțeles pentru desfășurarea acestor ședințe. Doresc tuturor un an nou fericit și o înțelegere perfectă și pentru un cursul anului din 2020. Vă mulțumesc! La mulți ani! Succes în alegeri! Mulțumim! Câteva cuvinte vreau să spun și eu, dacă mai e altcineva înainte. Nu? Cu ocazia sărbătorilor de iarnă, vă doresc multă, multă sănătate și tradiționalul la mulți ani. Doamna secretară, domn primar, numai bine vă dorim. Mulțumim! Mai e cineva? Nu? Mulțumim. Poți să spun și eu câteva cuvinte. Da. Anul 2019 a fost un an bun pentru comuna noastră. Da. Cu această ocazie mulțumesc domnilor consilieri pentru colaborare. Mulțumesc colaboratorilor și colegilor mei din primărie pentru aportul adus. Vă urez sărbători fericite, Crăciun fericit, un călduros la mulți ani și mulți ani 2020 tuturor. Mulțumim frumos! Declar ședința închisă, dacă nu